Bună ziua și bine ne revedem în acest video în care o să intrăm pe platforma AFM și o să vă arăt cum vă puteți pregăti ca să vă înscrieți cât mai repede în programul Rabla și să prindeți un loc pentru a putea primi finanțare. Începem pe pagina AFM unde vă dau linkul sub acest video și aici avem instrucțiuni scrise de cum se face înscrierea, instrucțiuni video pe care o să-l parcurgem video și o să discutăm exact, să vedem cum fac ei în partea în care noi nu avem încă acces, vom avea doar luni dimineața la ora 10 acces, o listă cu dealer validat și partea cu primul pas cu care vom începe, înscriere persoane fizice, Rabla pentru tractoare. Dăm click aici și intrăm în partea aceasta unde trebuie să ne autentificăm. Dăm conectare. Probabil nu aveți încă un cont, așa că apăsați, dacă aveți cont, băgați adresa și de e-mail și parola, dacă nu, creează cont. Aici introduceți adresa de e-mail, apăsați butonul trimiteți cod de verificare pentru a primi un cod de verificare cu care validați că adresa de e-mail este corectă, introduceți date de parolă, numele dumneavoastră care va fi afișat în aplicație, trebuie să fie numele complet și prenume și nume al dumneavoastră, plus bifați aceste două căsuțe și creează cont. După ce codul de verificare a fost valid și contul a fost validat, reveniți înapoi la aceeași pagină, o să apăsați aici renunță, dați conectare și acum vă conectați cu userul și parola și exact asta o să fac și imediat. Am introdus și eu userul meu și parola și am ajuns în această pagină. Ce ne interesează este această depunere cerere, aici vom merge, dar nu vă faceți griji că nu aveți partea asta cu fotovoltaice, eu am depus și pe panouri în trecut și de asta apare doar la mine. Deci mergem la depunere cerere și avem această listă care dacă apăsăm pe ea, nu se deschide nimic și spune că momentan nu există sesiune deschisă. Deci această pagină este pagina pe care trebuie să fiți luni la ora 10 și să dați tot timpul reîmprospătare fix, fie această buton de aici cu cercul acesta de reîmprospătare, fie apăsați Ctrl-Shift-R pe tastatură și reîmprospătați până când nu mai dispare mesajul ăsta și când deschideți va apărea și ce va apărea va fi, aici am venit pe ghidul lor, sesiune de pune dosar cerere de finanțare, tractoare și mașini agricole. Deci doar asta ar trebui să apară. Lor le apare mai mult ca o variantă lor de test, deci doar ăsta trebuie să apară acolo. După ce a apărut ăsta, haideți să vedem cum arată și la ei. Deci, ce am zis, se loghează, se vede foarte rău imaginea, de asta o să vă explic eu exact ce se întâmplă aici și o să mai mergem pe alte părți să vă arăt. Deci a apărut, altfel scrie la ei, dar a doua opțiune. Ei, cum spuneau, au toate opțiunile posibile, așa, dar doar asta doar trebuie să apară. Tractoare și mașini agricole autopropulsate. Cel mai important lucru, ce au făcut ei, au apăsat pe butonul descarcă model cerere de finanțare. Și aici mergem și noi, o să avem și aici fereastra aceasta, descarcă model cerere de finanțare și ce se întâmplă este că se va descărca un document PDF. Foarte mare atenție, primul sfat, aflați unde se descarcă la dumneavoastră fișierele. Mergeți pe orice alt site, descărcați un fișier, chiar și aici puteți descărca lista de dealeri, dați click pe ea și după aceea chiar apăsați descărcare, vedeți unde se descarcă, pentru că acolo vom lucra, acolo veți avea și fișierele salvate pentru a putea să le încărcați rapid. Deci să fie în același loc, tot să știți că tot este în același loc. Deci se descarcă această cerere de finanțare, ei acum o deschid și vedem cum arată cererea de finanțare. O să pun pe pauză videoul și să arăt ce am pregătit eu. Pentru această cerere de finanțare m-am uitat și eu ce completează aici și avem această listă de detalii. Avem numele, prenumele, CNPO, numărul de telefon, județul, localitate 1-2, vă arăt imediat ce înseamnă asta, codul poștal, strada și numărul. Astea sunt date pe care vă rog să le completați separat undeva, să le aveți scrise exact ca mine sau orice formă în care să nu stați după aceea să le completați CNPO manual. Uite, am și greșit. Nu, scris bine. Să le aveți, să nu le completați manual, ci să le dați cu copy-paste. Le selectăm, Ctrl-C, le ducem acolo și dăm Ctrl-V. Da? Putem să dăm de câte ori vrem Ctrl-V. Dar dăm acolo direct în cerere. Foarte, foarte important. Astfel că ne uităm și aici. Completează numele, care ar fi la mine Văruțoi, prenumele Mihai, CNP-ul dumneavoastră, desigur, telefonul, gata, completate. Așa. La județ, foarte important. De exemplu, aici nu puteți să dați copy-paste pentru că trebuie selectat din listă.
Astfel că, dacă este Hunedoara, scrieți de 2 ori, apăsați pe tastatură H de 2 ori. H odată va apărea Harghita, H încă o dată Hunedoara, e selectat. La localitate, de ce apare de 2 ori localitate? Prima dată este comuna și al doua satul. Dacă comuna este aceeași cu satul, completați de 2 ori. Da? Deci dacă e aceeași comună și același sat, e același nume de 2 ori, dacă nu, care este comună și care este satul. Sau orașul, sau așa mai departe. Da? Dacă este același, de exemplu, Deva, le completați pe amândouă. Codul poștal, strada și numărul. Restul detaliilor se vor completa automat. La tânăr fermier se bifează da sau nu, deci dumneavoastră știți care este situația. Și la valoarea achiziție se completează suma. Suma maximă este 55.000, dar de euro. Dacă aveți o sumă mai mică și știți că cumpărați un tractor cu o sumă mai mică, recomandarea este să treceți o sumă mai mică, dar puțin mai mare decât exact suma pe care o să o achiziționați. De exemplu, dacă este de 35.000, treceți un 37 să fie acolo. Nu este greșit nici dacă treceți 55 și cumpărați unul de 37, doar că blocați o sumă mai mare pentru ceilalți care ar putea să mai depună. Asta este singurul inconvenient pentru alții, dar nu contează, puteți să puneți 55 sau puțin mai mic. Așa. După care puneți aceste toate bifele. Bifele astea reprezintă documentele care urmează să le încărcați. Trebuie obligatoriu bifate toate 4. Și la final, validare formular. Foarte important, înainte să salvați, validați formularul, iar datele vor fi blocate. Dacă cumva ceva trebuie să modificați, dați de blocare și validare din nou. Iar dacă cumva ceva nu este bine, ia să vedem aici, în ghid, ne arată că veți primi un mesaj în care vă spune exact ce nu a fost bine. Citiți ce nu a fost bine. Eu sincer sper că e totul bine din prima, să nu pierdeți vremea cu asta, dar dacă ceva nu este bine, vedeți că vă dă mesaj exact ce nu este bine, vă zice care câmp nu e bine și apăsați OK, îl completați, după aceea dați din nou validare. Da? Cererea nu poate fi depusă fără această validare. După ce ați validat-o, dați salvare, iar el salvează exact acolo unde a fost descărcată, peste ea. E bine să salvați peste ea și fără să schimbați denumirea, să nu apară probleme, că după aceea sistemul vă dă eroare că nu recunoaște cu altă denumire. După care, ce a făcut? A apăsat butonul de încărcare, de aici de jos, și completează acest cod care, nu sunteți robot sau ce trebuie. Trebuie să puneți ce scrie acolo. Așa, și acum a încărcat documentul de fapt, după ce a băgat acel cod, deci s-a dus exact unde era salvat, l-a încărcat și acum ajunge în pagina de încărcare documente. De ce am zis că este bine să puneți în același loc? De exemplu, la mine toate lucrurile se salvează în Downloads și aici am o mapă Rabla pentru tractoare. E bine să le puneți în același loc ca să nu tot mergeți dintr-un loc într-altul. Când le veți încărca de același loc, din același loc. Cum ne pregătim? Deci, ce urmează sunt acest pas, să încărcăm 4 documente. 1, 2, 3, 4. Cum le pregătim pentru încărcare? Păi le denumim exact cum sunt ele. Este A, B, C, D, E. Eu am pus A-ul deja este, ca să încărcați deja cererea completată, care s-a completat-o anterior. B, C, D este documentul, care este cardul de identitate în cazul meu. Numiți-l cum doriți, doar să știți dumneavoastră ce e. Am zis CI și am pus litera B. Litera C, certificat fiscal ANAF, litera D, certificat fiscal primărie și litera E, atestatul de producător. Producător, să zice că așa că am scris corect, da? Și pe rând, vedem că apasă pe buton și el caută unde le-a salvat, da? Și acolo sunt toate 4 și le încarcă. Da? Pe rând le încarcă. Bun. După care bifează această căsuță aici, că declar canalul cunoștință și apăsa butonul de confirmare, unde din nou trebuie să bage un cod la fel ca și în anterior și să apăse confirmă. Bag acel cod. Atenție, da, era un 7 aici, da, l-a băgat. Dacă îl completați greșit, nu vă faceți griji că se va reîncărca alt cod și veți putea să-l recompletați. Și aici a apărut pe pagina aceasta programul de stimulare. Deci dacă ați ajuns pe pagina aceasta, ați depus cu succes dosarul. Ei mai zic și că în ghid că va fi un mesaj, dosarul a fost depus. Nu a apărut în video pentru că la fel este în zona de test, unde ne pot arăta lucruri la care noi nu avem acces acum, dar
Dosarul a fost depus, dar dacă este afișată vizualizarea dosar și aveți un număr dosar, felicitări, dosarul a fost depus și ați reușit. Încă o recomandare aș mai avea, sau două. În primul rând, documentele care le-ați pregătit aici, e foarte important să nu ocupe foarte mult spațiu, să fie puțin comprimate. Deci cine vi le face scanările, să vi le scaneze, să nu ocupe, eu aș zice că 1-2 MB, așa se numesc, n-ar trebui să depășească, maxim 10. De ce? Pentru că dacă serverul va merge puțin mai încet, se va încărca mai încet, deci veți pierde timp cu asta. Deci să fie cât mai mică dimensiunea documentului pe care îl încărcați. La mine este foarte mică dimensiunea pentru că sunt niște documente goale. Nu e nimic în el, dar la dumneavoastră să fie cât mai mică dimensiunea. La fel le-am numit cu litere fără punct, fără paranteză, să nu cumva să fie vreo problemă după aceea la încărcare, că de ce are caractere speciale. Deci doar litere. Da, doar litere. Așa vă recomand și dumneavoastră și e bine să fie literele astea pentru că se vor afișa în această ordine și le veți încărca în această ordine. Să nu vă gândiți care, unde vine. În cazul în care ați încărcat unul greșit, să vedem aici, ați încărcat alt fișier unde scria, puteți să apăsați din nou încărcare și încărcați pe cel corect. Acum nu este foarte greșit dacă le-ați încărcat, doar să le fie toate încărcate dar puteți să le încărcați peste. Deci ultimul fișier încărcat, ăla va fi cel salvat. Bun. Recomandarea mea este la fel ca orice încărcare de dosare care se mișcă foarte repede și se vor termina banii repede. Părerea mea este că după 1-2 minute se vor termina banii, dar veți avea acest timp și dacă vă pregătiți, n-ar trebui să vă ia mai mult. Folosiți neapărat un calculator, nu încărcați de pe telefon, că sigur vă va lua mai mult timp. Și dacă vă pricepeți la calculatoare foarte bine, dacă nu, găsiți pe cineva care să se priceapă bine și să vă încarce dosarul cât mai repede. Cam asta este în ceea ce privește încărcarea. Următorul pas este că după ce ați făcut această încărcare, cei de la FM vor deschide înscrierile pentru dealer și veți avea 60 de zile timp în care să vă înscrieți la dealeri. Noi acum, ce vreau să vă mai zic, suntem pe lista aceasta, lista dealer validați. La Hunedoara sunt 2 dealeri și suntem și noi cu această firmă Văruțoi.com SRL. Este firma și cuiul firmei care se va cere. Dacă doriți să vă înscrieți cu noi, noi suntem dealeri IRUM și vă putem reprezenta în relația cu ei și, mai important, dosarul dumneavoastră înscris va veni la noi și noi îl vom verifica, astfel că dacă este ceva greșit, putem să facem o informație suplimentară și puteți ține legătura direct cu noi ca să vă aprobăm dosarul în sistem. Deci asta ar fi avantajele, dar asta înseamnă că doriți să vă cumpărați un tractor IRUM. Dacă vă doriți altă marcă, trebuie să vă interesați cine se ocupă și de alte mărci. Acesta a fost videoul, aceasta a fost instruirea mea. Vă urez mult succes și eu o să fiu la ora 10 și eu o să depun pentru tatăl meu pentru un tractor. Așa că mult succes și sperăm că veți depune dosarul cu bine. La revedere!